Elevii și preșcolarii au intrat de astăzi în vacanța de vară. Cursurile anului școlar 2019-2020 încep în 9 septembrie, fiind împărțite pe durata a 35 de săptămâni. Astăzi, la toate școlile din Baia Mare, mii de elevi au participat la festivitățile de absolvire, unde, alături de familie, prieteni și dascăli, unii și-au luat rămas bun de la gimnaziu, iar alții se pregătesc de vacanța mare, mult așteptată. Și la școala Nicolae Iorga, elevii cu rezultate bune la învățătură au primit premii constând în diplome și cărți. Plin de emoții, aceștia și-au făcut planuri pentru vacanța mare. Așteptați vacanța? Da! De ce? Ce o să faceți în vacanță? Ne relaxăm. Distrăm. Unde o să mergeți? Relaxați în vacanță. Mergem la bunici, la mare. Câți copii aveți? 29. Ce simțiți acum că a mai trecut încă un an? Să ne vedem anul viitor, acum ne vedem că sunt a 8-a și cu siguranță se vor vedea mai puțin, pentru că miza este mare, iar copiii noștri sunt învățați cu rezultate bune și încercăm să-i stârnim cât putem. Pe de altă parte, cei mai mici de la clasa pregătitoare au primit cu toții diplome și coronițe, dar dascălii i-au sfătuit să citească măcar o carte în această vacanță. Voi vom dedica o jumătate de oră în fiecare zi din vacanță cititului, pentru că cititul, dragilor, ne va conduce spre noi lumi, spre noi personaje, spre noi povești și eroi. Până în 9 septembrie, preșcolarii și școlarii se vor bucura de vacanță, după care sunt așteptați din nou la școală.